Dacă vă doriți să învățați să faceți săpun natural prin metoda la rece, atunci acest episod este pentru dumneavoastră. Cea mai veche atestare istorică despre fabricarea săpunului datează din anul 2800 înaintea erei noastre și provine din vechiul Babilon. Detalii despre fierberea grăsimilor și a cenușii au fost găsite inscripționate pe un cilindru ceramic îngropat în pământ. Privind lucrurile la modul simplist, din punct de vedere chimic, săpunul se obține dintr-un acid și o bază. Grăsimea este acidul și hidroxidul de sodiu este baza. În produsul finit nu mai există hidroxid de sodiu, doar grăsimi saponificate. Soda caustică este termenul popular pentru hidroxidul de sodiu. Uleiurile și unturile trebuie să fie în termen de garanție atunci când produceți săpun. Pentru a evita dezastre, trebuie să cunoașteți indicele de saponificare pentru fiecare tip de unt sau ulei sau să folosiți rețete de încredere. Termenul de superfat se referă la excesul de grăsime calculat în plus pentru hidratare. Metoda la rece sau stilul natural old-fashioned de realizare de săpun permite controlul absolut al tuturor ingredientelor. Puteți realiza produse excepționale și calitative, fără a fi nevoie de conservanți. Săpunurile naturale au termen de garanție mare datorită pH-ului alcalin. Trebuie implementat și înțeles faptul că hidroxidul de sodiu este o substanță esențială în manufacturarea săpunului, mai precis, nu există săpun fără această bază alcalină. În produsul finit nu mai există hidroxid de sodiu, deoarece el se va transforma în săruri, respectiv săpun, în momentul întâlnirii cu grăsimile. Hidroxidul de sodiu este o substanță corozivă și poate fi periculoasă dacă este manipulată necorespunzător. Asigurați-vă că urmați toți pașii de protecție a muncii când lucrați cu hidroxidul de sodiu pentru a evita accidentele. Întotdeauna folosiți ochelari de protecție, purtați mănuși de cauciuc, mâneci lungi, pantaloni lungi și mască de protecție. Nu inhalați fumul care se poate degaja din soluția de hidroxid de sodiu. Lucrați doar în spații bine aerisite, unde puteți deschide geamurile. Asigurați-vă că nu sunt copii sau animale de companie în camera de lucru. Înghițirea de săpun proaspăt sau de soluție de hidroxid de sodiu poate fi fatală. Dacă vi se întâmplă să vă ajungă săpun proaspăt sau leșie pe piele, stați cu zona afectată sub jet de apă rece câteva minute pentru a se produce diluția substanței corozive. Nu lăsați soluția de hidroxid de sodiu nesupravegheată. Protejați suprafața de lucru dacă este din piatră naturală, granit, marmură sau lemn. Dacă aveți copii, păstrați hidroxidul de sodiu într-un dulap cu cheie la înălțime și atenționați restul membrilor familiei de existența substanței. Știu că toate acestea pot suna înfricoșător și descurajator, dar amintiți-vă cât de greu a fost prima dată când ați încercat să înnotați sau să conduceți o mașină. Orice este greu prima dată. Cum se prepară soluția de hidroxid de sodiu în condiții de siguranță? Întotdeauna adăugați soda în apă. Niciodată nu puneți apă peste sodă, pentru că se poate produce o explozie. Nu folosiți recipiente și ustensile din aluminiu, deoarece se poate produce reacție chimică cu degajare de fum otrăvitor. Folosiți oțel inoxidabil, sticlă sau plastic rezistent la temperaturi înalte. Nu folosiți recipiente destinate consumului alimentar, nu merită riscul. Pentru o soluție calitativă, recomand apă distilată, nu apă de la robinet. Astfel, turnați fulgi de sodă peste apă, puțin câte puțin, amestecând continuu. Temperatura va crește, deci trebuie să așteptați să se răcească până la aproximativ 40 de grade Celsius. Soluția va deveni transparentă în momentul în care se răcește.